moldovenii mă întreabă, dar cum au voi acolo? Așa mergeți pe stradă? Sau cum? Dormiți cum? Stați în apartament câte 100, știi? Adică, nu, poți să vezi așa, adică fără... Există? Da, Nu știu, există. Shanghai nu prea am văzut. Ce mi-a plăcut mie cel mai mult este gestionarea traficului pe care îl aveți. Nu știu dacă în toate zonele așa. În Shanghai, numerele de mașină sunt cu pare și impare și câteva zile merg numerele pare, Exact. câteva zile merg numerele impare și pentru mine era șocant că zic, băi, dar oamenii ăștia afaceriști mari și Cu ceva metroul. din China mi-a spus, acolo nu există, că e din Da. pilot, medic, toată lumea merge la metrou și când are acele zile de pare sau impare, atunci scoate mașina din Exact, garaj. da, exact. Și eram așa șocat, zic, ok, ai mașină, știi că te 2 zile. Da, pentru că ești amendat, adică dacă mergi, sunt și poduri, sunt foarte multe poduri în toate orașele din China și sunt chiar poduri sau străzi unde numerele pare, de exemplu, în ziua de sâmbătă, nu au voie să meargă, adică cumva nu pe tot orașul, dar mai aleg regiuni.